Salut și bine am găsit la un nou episod de Brawl Stars. După cum vedeți, 4 minute de vremeți. Am zis în episodul acela când am povestit de ce m-am lăsat de YouTube, că am crescut pe Brawl. Nu, înainte să vă uitați la acest videoclip, să dați un like, nu știu, vă dați seama, cum se era că poate mai într-un abonament și eu să-i placă conținutul meu, nu știu. Ia să dau, nu cred că îi dai jos, ok. Să ducem înapoi. Nu exact, ok. Cred că o să iau drop. O să-mi ziceți în comentarii cu cine vreți să fac videoclipuri, cum făceam și înainte cu Ilie, Cătă, prietenii aceia din vara trecută care făceam challenge-uri nebune, cu Robert care jucăm PUBG și Fortnite. Sau, nu știu, Brawl Stars cu niște prieteni. Să ziceți acolo în secția de comentarii, poate. Cred că, da, Piston Car, ba nu, eu Bibi. Știam că, de fapt, știați sigur că unii dintre voi vă jucați Brawl Stars. S-a băgat Bibi, nouă carte epică. E destul de OP pentru că 2800 de damage la level 1. Oh my god, e ăsta. Aba da, m-a lăsat să-l... Eram sigur. Aba nu i-a reușit faza. Ok, o să mă așteptăm Bibi aici. Nu-i bine. Da, și m-am împins. După cum vedeți, împinge. Are un rage atunci. De fapt să arăt, o să dau try. Minus 3, nu contează să creștem off camera. Hai să vedem aici. Bibi, try. După cum vedeți, n-am car la 4000 de... Oh my god, poate să facem ăla? Poate să facem bagul ăla? Nu cred. Road Rage Car. Merge? Nu. Nu înțeleg de ce. Cred că are pe ăla bagul ăla. Hai să mă arăt cu Bibi. Poate unii dintre voi sunteți curioși și jucați Brawl Stars. Sau nu puteți să jucați Brawl Stars. Cum are acel range galben și împinge când are range-ul complet, după cum vedeți, și top. Și superputerea este un bubble gum. Uite ce șmecher, mă, și Bibi. Pentru că poți să împingi pe adversar. 1300 de damage înainte de 2800. Desigur că nu era ca înainte. Că am probat-o înainte cu 3 zile să se bage și cred că i-a dat ceva buff. Da, este foarte bine. Ok. Așa, o să jucăm cu Colt. Sau nu. Hai să stăm ceva așa tryharder. Să stăm să dăm peste guard. Vă dați seama că ăsta nervează pe orice player dacă o spawnez într-una. Nu avea eu de level mare, dar știu să joc cu el. Sper să mă fac de rușine pe videoclip. Cum ar fi? Aoleu, carnul ăsta mă enervează de lasă-mă în pat. Mă, cât de asta sunt aici. Nu cred că să mă lasă ginul ăsta să iau, sau carnul, pentru că sunt niște băiagii, pe de-asta mă, nu știu ce fac. Oh my god, două acolo în vid, cred. O să bată ăștia doi, ok, ăla un hit mai trebuie de la mine. Oh, shit, nu m-am așteptat, băi, frate, ce m-a făcut, da, l-am urât. Mă, ce m-am speriat. Nu m-am scăpat. Așa, mai bine să cred că cât am scăzut. Asta nu contează. Scuze-ne dacă îmi dă niște notificări așa pe video, dar n-am ce să fac. Mi l-aș dezactiva, dar nu aș vrea. Pentru că nu, vreau să mă uit la cineva. Nu, mai ales la Mitsu. Ia, da, o să facem și cum face și The Summit, leak-uri și noutăți pe Fortnite. Că nu știu eu multe, dar măcar să am un content mai bun decât celălalt. Bine, știu că vă puteți și celălalt content.
Am luat mult pe aici pentru că nu știam să editez. Nici acum nu știu să editez, doar să știu și eu să pun un loc de screen. Atâta tot, da, care ceva nou pe canalul meu. Pe care, deci îmi doresc pe care. What? Am 3? Pe care mi-a dat seama. Bă, nu suport ruta lui Jessie, auzi la mine, Penny. Cred că aici este Penny, da, sigur, pentru că dacă s-a pus ruta aproape, e și ea prin apropiere. Ia să vedem. Aici e cineva, da. Cred că oh, mamă, cât am lăsat. Și e mort? Mort, de fapt, e Tara. Daniel, nu ți aminte de un coleg din clasă. E un prieten. Oh, vină încoa. Îmi dai cu mine? Nu, da. Păi, uite cu cât a rămas, nu vine să crezi. Este mort? Da. A rămas doar eu cu carne. Ok, vine pe mine și sunt mort. Da. Oh, ba nu. Ok, o să încerc să stau defense după gardul acesta. Ia să sparg bucura asta, ca să nu mai stau el aici. Ok, o să-l bat, cred. Nu, o să-l bat, îmi doar de-astea. O să creăm. Mitele astea și nu fac multe. Are 600 viață, nu vine să cred. L-am omorât. Mr. Top. Hashtag 1. Plus 7. Am recuperat puțin. Nu mi-a picat nimic. Deci mă chinui cu 19 din 26 de caractere la 4200. Și am, uitați, am un prieten. Face așa să îi arăt. Unde social. 3. Așa. Trebuie să-mi pusesc. Nu, ăsta că nu. Sărit. Nu văd tot să fie. Uite. Deci nu vine să fie. 3791 trofee, nici măcar 4000 și are 24 din 26 caractere. Leon, Spike, Harry, Mortis, Jean, Tara. Cam toate mifficele, toate epicele, toate superarele. Mie nu mi-a pegat nimic de la 2 luni, pot să zic. Bine, nu de 2 luni, că de 2 luni m-am apucat eu de jocul ăsta. Nu știu. Nu mi-a pegat nimic, oricum. De mult timp. Spike aici să-mi facă probleme, pentru că, de fapt, nu să trai și de așa. Dacă mă bălbui sau ceva, înseamnă că mi-am pierdut stilul de YouTuber. Deci, nu e stilul de YouTuber, de parcă știi. YouTuber. Dolare. Oh my god, ce știu că un hit, 74. Ce noroc să-mi place să scap cu atâta viață. Fuck you. De ce nu te alea mie? Pentru că este șmecher. A sărit. Piper e bună, nu o să au și eu. Facem un chest, am și eu speranțe să-mi pice ceva din chest, dar... bă, nu. 16, mai am nevoie de 4 candaurile. Eu o să vă lăs Instagramul meu și serverul meu de Discord. Dacă vreți să vorbim acolo, nu știu, cu Robert, dacă facem un episod, să fim alături de el. Am zis foarte de pitic. E pitic în viața reală și Periuță acum, Drake. Deci Periuță are freza de Periuță, Drake 2 luni în vasului. Da. Dacă vedeți direct, zici că l-a tuns Gheorghe. Nu contează asta. În videoclipuri, nu, ce să zic. Deci,
Pot să zic doar cum mă bag. Wow, shit. Here we go. Oh, Roza. Oh, Roza, o știți. Mița. Mirza, eu sau Mița. Deja mă vedeam la Mițanu. Mițanu Șobolanu. Bă, ce vrei tu, mă? Bă, tu ești sănătos la camă? Nu vezi că te bat? Bă, nu vezi că te bat? Oh, shit, nu mă bat. Nu-l bat! Bă, Gin e bun, mă, n-ai ce să faci. De ce joc cu Dynamite, că nu-i bun? Dacă joc... fix 4, frate, deci nu vine să cred. Ok, nu mi-a picat nimic. 50 de bănuți. Îmi dă de la o vreme foarte mulți bănuți. Și asta e... Bă, 38 de gemuri, adică respect. Mi-a picat cu gemuri de freebox-ul ăsta în dimineață. Băi, dacă aș face 49 de gemuri, de fapt aș păstra, pentru că din când în când apare pe shop, da, e ofertă cu ăsta, un mega box, așa, nu știu cum se numește, de 49 de trofee, iau să gemuri, iar ăsta, Piper, Banana School, skill, bă, ți iau chestul. Bă, fraiere, ce nu le erau mai repede? Fuck you! Așa. Asta aici e o Shelly, da? Îmi ziceam. Ei, dacă vezi o Shelly sau Carly, pe mapa asta e bombă. Adică nu am nici o Carly la 4000 de trofee. Vă dați seama ce bine ne-am. Aoleu, de ce m-am pus eu pe Carla? Aoleu. Deci l-am făcut și pe bun. Am înțeles, 2019-2018. Ok, s-a făcut. Știu că e regula domnului, dar... Nu, fuck yeah, bro, fuck yeah. Nu m-am omorât, nu fi bun, eu, așa. Next. Fuck you, mamă, cum s-a pus aia pe mine, acum fuge, mă. Bă, banana skill, aia, pus un trofeu. Siri. Îmi caut iubită pe o... Doamne, nu vine să cred ce... Și mintea lui Best Norris. Nu să nu mai puneți la Best Norris. Aoleu, ce în capul lui, frate. Direct, report primesc pe de ăsta. De parcă aș fi și eu un youtuber mare. Să spuneți de câte ori am zis un youtuber mare. Să văd acolo de ce boală sufer eu. Doamne, cea mai proastă glumă care am făcut în viață. Oh my god, cum am gândit-o pe asta. S-a pus fix în aia mea, bomba mea. Dar uite pe Unix. Mamă, uite cum scapă ăla, mă, cu... Am uitat că se numește ăsta. Uite, hai, Andrei. Lasă engleza că nu este rău. În viață. Ok, hai la citim. Nu cred că vreau să fac asta pe bine, pentru că este spate. Nu pot să dau să fiu bun. Nu vreau să dau unul pentru că este... Da, de care. Bă, fuck you. Fuck you. Dacă de uita. M-am găsit mai trebuie. Fuck. Lasă-mă în pace. Lasă-mă. Asta poate să mă omoare din prima, să-mi dea și spectator. Pe mine. Dar nu ar fi așa prea hardcore el. Poate mă împare mine așa. Nu stau de nimic, pentru că sunt ăla cu... Dacă l-am urât pe asta... Oh, dar fie între pe mine. Cred. Nu, frate, de ce te-ai băgat în bomba aia? Oh my god. Hai să-i urât pe asta. A dat de lăsat la mine, cred că m-am băgat la mine. Cred că se folosește de mine, că pe mapa asta e bun spike. Aoleu, se pune la penal. Ok. Stai așa, că dau super puterea. Ok, stai bine. Dai și mine. Și dat că am venit
Wow, Crow era cel mai fain. Cred că aici o să închid și eu videoclipul, pentru că l-am făcut de 15 minute. Sper că vă place acest videoclip, să dați un like, un share și un subscribe. La momentul acesta în 5 secunde. Știu că îl copiez pe Sasani, dar nu contează. Eu v-am lăsat și voi ce? Trebuie să dați un like. Pa, pa!